și ciobănaș, care face mărăcaș, și-a zis vede și o lelea, hai așa măi mălerea, hai așa că merge bine, nici o câșmă nu rămâne, nebăută nemâncată, nici băreasa neplecată, hai înainte cât de cât, baie verde bate vântul, asta-i capra de la Sfânt, baie verde și un dudău, a capra-i văcutul meu. Căproi ce ești? Căpriță. Capră cocoșată, spune tu ce stai așa supărată. Spune tu, fără de recaz, n-ai mâncat ceva azi? Aoleu, și vai de mine, mare capra lângă mine. Băi, omule, cu ce-am greșit de capra aci mi-a murit? Dar ce vă jeluiți așa? S-a întâmplat cumva ceva? Băi, mi-a murit capra Cirișa. Păi bucurați-vă deodată că vă cumpăr așa moartă, că sunt negustos de pești și trebuie blana ei. Să-mi spuneți cât vreți pe ea, ca să vă și eu de treaba mea. 2000 de lei și o mădiță cu mălai. Ala, prea mult, mă, ce bani, mă! Prea puțin. Apoi, hai, mă, 2000 de lei și o sticlă cu ulei. Nu-mi convine așa ceva, nu poate. Doctore, prețul e prea mare. Pune capra pe picioară, că eu nu pot ști ce are, și să spui de îndată că eu nu sunt rău de plată. Eu sunt doctor Socrate, am 1000 de păcate și 1 an de facultate. Capra asta nu e moartă, e leșinată. Ce ai căpiță-te cu mame? Apă? Vrei apă? Stai și așteaptă. O sticlă de lăchie. Mâine? O mai cheamă și Costica, am în buzunar și o sticlă. Capra ta se va scula când va începe muzica. Seara bună că am ajuns! Ce-am văzut căprița sus! La mulți ani cu sănătate! Să dea Domnul de toate! Bravo, Căpriță. Căpriță, căproi.